Bine ai venit, Dan. N-ai venit cu mâna goală, ai aceste bețe și chiar despre asta era vorba mai devreme. Și în vacanțele eu. Serios? Da, că nu știi niciodată. Nu, e sufletul meu și nu pot să... Asta e, tu poți să-ți faci și singur? Singur, se numește automasajul, Da. se face de jos în sus, da? De la pe gambe, coapse, brațe și flancuri. Sincer, n-am asistat niciodată, doar aud că e foarte dureros, ajunge și la asta. Mă interesează, sunt bătăi scurte sau e un soi de frământat așa? Este așa, este puțină presiune și multă fricțiune. Acesta este o tehnică unică pe care o fac de 14 ani de zile și el este bazat pe fricțiune. Durere nu există, da? Acum cineva care are o sensibilitate de la durere, nu este ceva care să zic, aoleu, m-a durut, dar se simte pentru că trebuie să lucrezi pe tot corpul 50 de minute și lucrezi exact pe părțile unde sunt cu probleme. Cu acesta în circumferință mai gros, da, lucrez cu persoanele care au deja probleme cu varice, dar nu la modul care doctorul să spună nu are voie să facă acest tip de masaj. Asta este un mit, pentru că se știa până acum că persoanele care au varice nu au voie să lucreze astfel de proceduri. Sunt și cazuri în care medicul spune nu are voie, gen tromboze sau insuficiență venoasă, da? Acolo nu mai facem masaj, decât foarte ușor se face un masaj de relaxare.